Bună, dragii și dragile mele! Astăzi am să împărtășesc cu voi un mic truc cum să economisiți puțin bănuți. Nu pentru că românul e strângător, ci pentru că cred că v-ar fi tare necesar să cheltuiți în altă parte. Ei bine, atunci când doriți să achiziționați produse cosmetice, produse farmaceutice, medicamente și nu numai, după cum bine știți, produsele cosmetice vi se par foarte scumpe în farmacii. Ei bine, eu astăzi am să combat acest mit și am să vă spun că atunci când le comandați pe site-ul celor de la Dr. Max Curidi, care chiar dacă poate vi se pare o farmacie scumpă, să știți că este printre cele mai accesibile, comandați produsele, le adăugați în coșul de cumpărături pe site-ul celor de la Dr. Max, cu o ridicare din cea mai apropiată farmacie sau cu livrare prin curier. Comenzile peste 200 de lei au transport gratuit. Comenzile cu ridicare din farmacie sunt absolut gratuite. Gratuite în sensul că nu se plătește, nu se percepe vreo alte taxe sau vreun transport. Haideți să vă arăt pe ce am cheltuit eu. 205 lei, o comandă care a ajuns în mai puțin de 3 zile și am să împărtășesc cu voi părerea despre fiecare și ce utilități are și la ce le voi folosi. Această comandă țin să menționez că ar fi costat în jur de 200, în jur de 250. Ei bine, aceste ape mici, celare care sunt preferatele mele și pe care în ultimul timp nu prea le mai găseam nici în Auchan, sau dacă le găseam cu 17 lei sau alt sortiment, dar sunt preferatele mele, cele de la Gerocosen, curăță foarte bine fața și oferă o elasticitate. Gerocosen anti-age, hialuron anti-age, conțin acid hialuronic pur și extract de ceai verde. Pe site-ul celor de la Dr. Max costă 12,50 lei, deci cu acestea două am economisit 15 lei. Așa, tot de la Gerocosen, această apă micelară colagen anti-age cu vitamina C și quinoa, la fel este preferata mea, este 3 în 1, demachează, hidratează și conferă luminozitate. Și aceasta pe care o găseam tot la fel foarte rar în Auchan, tot la prețul de 17 lei, sau la un supermarket la mine în oraș, tot așa o găseam destul de rar, cu prețul de 20 de lei, deci am economisit 7,50 lei și cu aceasta. Dacă facem un calcul, până acum cu cele 3 ape micelare am economisit 22 de lei 50, dacă mă rezum la prețul de Caracal și nu la prețul de Auchan, pentru că nu în oraș la noi nu este și ar fi presupus să mă deplasez până acolo și drumul și whatever. Așa, am să vă mai arăt acest ulei de cocos. Foarte ieftin pentru cantitatea de 200 de ml, am dat 12 lei pe el. Îl folosesc în măștile de păr, măști de față, îl folosesc atunci când merg la plajă, în scraburi, în scraburile de piele, pentru corp, scraburile pentru față. Și l-am luat în special pentru a-l folosi în compoziția rujurilor de buze pe care le voi face din creioane cerate și mai multe elemente, probabil într-un video viitor. Este foarte, foarte bun, mai ales că a venit sezonul de vară și îl puteți folosi la plajă. Mi se pare destul de lichid, însă pentru ce îl voi folosi eu este chiar util și deși prețul lui de obicei este destul de mărișor, în jur de 20 de lei, am dat 12 lei. Deci am mai economisit 8 lei, deci până aici avem o economie de 30 de lei și 50 de bănuți. Am mai luat 2 scraburi pentru corp. Așa, acesta este cu cacao și zahăr. Fiecare dintre acestea are 250 de ml, iar acest scrub este cu scorțișoară preferata mea și miere. Ei bine, pe fiecare, de fapt pe acesta am dat 13 lei, iar pe acesta 15 lei, deci 28 de lei împreună. La acestea două am economisit aproximativ 6 lei, dacă nu mă înșel, deci momentan am ajuns la 36 de lei, 37 nu mai rețin. Încerc să mă încadrez în 10 minute și de aceea
vorbesc foarte repede. Am mai luat această apă de lavandă, care lavanda ajută foarte, foarte mult la diminuarea porilor dilatați, la estomparea ridurilor, elasticitatea pielii, bineînțeles, și nu numai. Pentru că orice femeie își dorește să rămână tânără și să n-aibă riduri și un tent frumos. Eu am cumpărat 3 astfel de ape pe care am dat 8,50 lei pe una, ar fi fost 10 lei, deci am economisit 4,50 lei cu aceste 3 ape. Eu le folosesc în acest mic recipient pe care l-am luat de pe Shein cu 13 lei, având un cod de reducere, fiind o comandă mai mare, însă este 13 sau 16 lei, iar pe... am pus mai devreme în el apă de lavandă și miroase incredibil. Iar pe EMAG îl găsiți cu 60 de lei. Are un recipient în care se pune, înainte de a cumpăra această apă de lavandă, foloseam în el apă termală sau diferite ape aromatice, iar aici este locul unde îl puteți încărca cu un cablu care vine împreună cu el. Comanda de pe aplicația Shein. Shein este o aplicație din China, iar comenzile vin în aproximativ 10-14 zile sau uneori chiar mai devreme prin Someday sau DPD sau o altă firmă de curierat. Plata se face înainte de primirea comenzii. Însă puteți vedea acolo recenzii și nu numai atunci când vă alegeți produsele. Să trecem mai departe. Am mai luat un alt tub de Forca Peel, sunt geleurile mele preferate. Am încercat și pastilele, comprimatele acelea vegetale, însă pentru creșterea părului, pentru piele și alte beneficii, însă nu mi-au plăcut absolut deloc, nici gustul lor, nici absolut nimic. Geleurile de la Forca Peel, se iau 2 astfel de geleuri pe zi, în orice moment al zilei. Acest tub conține 60 de geleuri și costă 69 de lei și 50 de bănuți, dacă le achiziționați pe site-ul celor de la Dr. Max sau direct din magazin cu cardul acela de fidelitate, este 80 de lei, sau în oricare altă farmacie peste 80 de lei, iar pe EMAG în jur de 75 plus transport. Este al doilea tub, conține, pe care îl iau și după cum știți, părul meu a trecut prin destule războaie și lupte eroice și încă se menține bine. Pentru că trec foarte des de la roșcat la blond și așa mai departe. Conține complexele de vitamine, complexul de vitamine B, complexul de vitamine C, zinc și seleniu și sunt foarte bune pentru elasticitatea pielei, pentru întărirea firului de păr și pentru strălucirea pielii. Strălucirea tenului și luminozitate și așa mai departe. Nici nu mai rețin dacă v-am zis de cele două. Aceasta este o cremă anti-rid de la Gerocosena, hialuron anti-age SPF 10, crema anti-rid de zi. Am dat 20 de lei pe ea. Și mi se pare foarte ok. Mie oricum îmi plac produsele de la Gerocosen, de aceea folosesc și apa micelară, având elemente 100% organice. Și am mai luat un unt de cacao pe care am dat 10 lei, pe care îl voi folosi în compoziția măștilor, în compoziția scrabului, în cremele pentru față, hidratarea feței și hidratarea buzelor. Ei bine, am să încerc în 40 de secunde să-mi curăț fața, să aplic apă micelară, să curăț repede fața, să aplic crema și să vedem rezultatul. Ca să nu zică cineva că le cumpăr, dar nu le folosesc. După cum bine știți, nu mă machiez foarte des, deci fața este curată, dar cu toate acestea trebuie să ne curățăm. Este un principiu de bază să ne curățăm foarte bine tenul, chiar dacă nu ne machiem. Pentru că și tenul nostru intră în
intră în contact cu factori externi și factori poluanți. Deci n-am fost gletuită. Am să aplic acum crema Gerocosen, hialuron anti-age, SPF 10, crema anti-rid. Ridurile se creează inclusiv de la soare, inclusiv atunci când stăm încruntați în trafic și nu numai, și nu trebuie să considerăm că este un complex. Ridurile nu se fac la o vârstă anume, ci pur și simplu trebuie să avem grijă de noi. Ador, efectiv. Deci fața mea e super elastică. Se aplică și pe piept și pe gât. După toate acestea am să folosesc aparatul meu drăguț cu apă de lavandă. Pentru că mă răcorește și miroase demențial. Iar pentru buze am să folosesc untul de cacao, care este în formă solidă. Sper să reușesc. Pentru a hidrata buzele. Gata. Am terminat ritualul meu de îngrijire. Nu m-am încadrat în cele 10 minute, însă sper că pontul meu v-a fost util. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag și aveți grijă de voi și de sănătatea voastră. Vă pup, dragi!